Bine v-am regăsit la un nou episod de Raptopia alături de Mateteu. Un like la mine, un like la el și abonați-vă și la mine și la el pentru a face noi suma de 50 de abonați, iar el trebuie să facă 400. Asta e scopul lui videoclipul de astăzi. Da. Că a făcut 400, Mateo e deja bine rău. Bun, ce faci, Mateo? Unde ești? Sunt în fața casei. Am făcut o bază secretă. Wow, da. Fi și nu interesa pe mine să ne faci. Mamă, ce-mi vine să sparg ceva din armura aia. Bă, uitați-vă și voi ce bug am făcut. What the hell, no. Bă, vă dați seama că nu mai am intrat la asta. Aoleu, bă, dar eu mai am coal? Nu, bă, nici nu mai am coal, bă. Păi, dar după ce mi-ai distrus tu mie casa și mi-ai furat chestiile, și eu ți-am furat ție chestii. Și nu ți le mai dau înapoi. Nu fac furnace. Au. Bro, ai uitat că filmăm. Nu, dar ăsta e scopul mafiei. Predă-te. Mâinile sus, poliția, predare. Predare poliție. Predare poliție. Mă interesează, mă, stai pe loc, mă, polițaiele. Unde crezi că fugi? Hai, stai pe loc, nu mă interesează. Mama, dacă mai fugi să vezi și te omor. Mâinile sus, poliția. A, deci tu chiar vrei să distrug împărăția? Chiar vrei să... Ce să distrug? Mă, stai pe loc. Ești răpit în secunda de față. Ești legat de mâini, de picioare, de tot. Vino după mine. Nu, frate, dar eu sunt polițist. Vârsul mafia, te-am legat deja. Hai, vino, mari. Bă, Robert, să leagă să-mi faci și o sticlă și după. Ok. Bă, gata, mă, că mai am o inimă. Hai, predă-te, hai, în secția de poliție, în secția de poliție. Să mă bagi la pușcărie. Hai, intră. Că vreau să te las să mă bagi la pușcărie. Da. Bun, intrați aici. Intru și eu după dumneavoastră, dacă e ceva. Bun. Bă, intră în pușcărie mai repede până nu te omor. Bun, așa știam și eu, ați intrat în pușcărie ca un domn binevoie și frumos, iar acum nici să nu vă prind că încercați să evadați, pentru că altfel o să aveți Da, cred că ați început cu stângul această comunicare cu mafia. Nu avem cam prea mult. Ați început cu stângul. Am testat eu înainte să văd dacă merge bagul. Stați liniștit, domnul. Oricum n-aveți nicio șansă să vedeți de aici. Mor, gata, mor. Da. Acum câteva întrebări de interogatoriu. Ce baze secrete aveți voi ca polițiști? Șerif? Bro, eu eram șerif de... Nu prea mai interesează. De ce nu că lopata? What do you mean? Am pus din greșeală pe drum. Dacă vrei, iau o pastă. Bă, mor, gata, mor. Scopul meu este să sparg armura. Gen. Ce? Nimic, n-ați auzit nimic, domnul. Bun, suntem pe video frumos. Acum sunteți ca la un interogatoriu. O să încerc să blochez ușa cu tot ce am eu mai bun. Să nu puteți ieși. Bă, dar nu mai da, gata, Nu dau, ieși din perete, omule. Lasă rubinele acolo. Sunt pentru protecție. Nu ești la mine, să știm. Bun, Mateo, în secunda de față, dacă te mai miști atât de mult, mie că o să te omor. Așa că te rog frumos, stai puțin mai liniștit ca să ne putem... Cumva ai dat înapoi? Bă, eu am apăsat din greșeală. Vreau să dau... Bun, te înțeleg dacă apesi din greșeală, dar mafia câștigă tot.
Așa că tu ca șerif acum nu mai ai dreptul să... Are... Atunci. Aha. Aha. Nu. Bun, te răspundeți oricum în același joc și eu... Ce spuneam? Bun, domnul șerif, asta vi se întâmplă dacă îmi dați în mine. Și de ce m-ați băgat la pușcărie? Poți să ies? Pentru că mafia domină poliția. Da, tu ești polițist, mă? Sunt mafiot, dar fac ce vreau eu. Mie costumul. Gata, bă, scuze. Intră... așa pune și pe... Da, domnul Mateo Micu, o să vă distrug casa. Mama, Mateo, ați intrat în nervii mei. Da, ați ieșit la suprafață, a scăpat cu noroc. Bă, Mateo, eu în secunda de față plec la împărăție să o distrug. Tu ții măcar puțin la jobul tău? Mateo? Nu, dar de ce vrei să le distrugi? Pentru că mafia domină poliția și tu nu înțelegi asta. Trebuie să faci roleplay-ul ăsta și distrug împărăția și împăratul te dă afară din jobul tău. Că împăratul ține să va la împărăție. Parcă ești împărat. Nu ești nimic, bro. Ești doar un cetățean care omoară oameni. Dacă sunt nimic, nimicul ăsta îți va distruge casa. Acum vreau să-mi trăiesc viața liniște că mi-ai stricat casa. Adică uitați-vă și voi ce mi-a stricat casa. Înainte avea geamuri, uși și sus erau geamuri, Și tu uși. mi-ai stricat-o mie prima oară, dar cel puțin eu ți-am reparat-o puțin. Tu nu mi-ai reparat-o mie. Am reparat-o și eu ți-am reparat-o cu niște sticlele. Ok, sper că n-ai luat nimic. Bun, domnul Mateo, vă rog frumos să reveniți, altfel vă sparg chestplate de pe dumneavoastră. Dar eu nu vreau să fac nimic, bro. Vrei să închid filmarea și să nu mai se aboneze Mafia domină nimeni la poliția, tine, trebuie bro. să înțelegeți asta. Dar eu vreau să fiu un cetățean, nici n-am spus că vreau să fiu șerif sau ceva. Stați puțin, domnul, am plecat, vă las momentan, dar o să mai vedem noi cum sunt aparențele. Dacă acesta a fost primul episod în care am făcut un roleplay mai accentuat, iar cam acesta a fost episodul și pași, vă împat, venim imediat cu partea a doua.